un om care sunt obișnuit cu munca, știu ce înseamnă munca, nu sunt numai cuvintelor. De obicei, politicienii vorbesc, toți vorbesc, în Parlament vorbesc, la primărie vorbesc, treabă nu face nimeni. Eu am venit să fac treabă. Eu candidez la primăria municipiului Vista pentru că îmi doresc să schimb orașul Stambine, să aduc idei din Statele Unite, unde am locuit ultimii 10 ani jumătate, să facem diferența, un oraș pentru tineri, inovativ, un oraș cu performanță, să fim fruntași în România. Și alături de echipa mea cu care am conceput și proiectul politic, o să facem o figură frumoasă și o să facem treabă. Vreau să vă mai spun doar că în urmă cu câteva zile, cam cu o săptămână, am fost un pic demoralizat pentru că, ca tânăr politician, nu știu și retricurile politice, nu știu care, cum se înțeleg, toți sunt pe o mână. Eu am încercat și încerc și o să fac politică curată. Dacă nu o să pot să fiu integru, nu o să fac politică. Asta e lucrul numărul 1 care îl țin în linia mea politică. Încep prin a vă spune, bine v-am găsit. Este pentru mine o mare bucurie să fiu alături de dumneavoastră, iar spiritul acestei organizații pur și simplu mă energizează și pe mine, care sunt obișnuit să dau energie celor din jurul meu, dar aici simți că te încarci cu oameni atât de onești, atât de simpli în modul lor, de a vedea lucrurile simple din comunitate. Înainte de a vă spune ce am de spus, aș vrea să urez la mulți ani tuturor celor care poartă numele legat de Sfântul Gheorghe și tuturor florinilor și floricelor pe care le avem în sală și în familiile dumneavoastră. Mâine suntem într-o mare sărbătoare religioasă și mi-aș dori ca toți să fim bucuroși în familiile noastre, pentru că e greu să mai ai în familie un Florin, o Florica, un Gheorghe, o Georgeta și simt nevoia să vă doresc la toți la mulți ani și o sărbătoare liniștită. Dincolo de acest lucru, având în vedere decizia pe care am luat-o în ultimile zile, cred că vă sunt dator o explicație în ceea ce mă privește. După care voi vorbi în calitate de președinte, dar acum vorbesc în calitate de om. Zilele trecute am primit o informație neplăcută de la parchetul general, că aș fi suspect într-un caz de spălare de bani reclamat de domnul Ciuvică. Este o mizerie fără limite că ei vor câștiga. Aceasta este mentalitatea cu care un om politic trebuie să intre într-o competiție. Mentalitatea de învingător. Convingerea că el poate să câștige sau convingerea că el trebuie să câștige. Vă spun din experiență, am trecut prin situații în care nimeni nu credea că pot câștiga. Vom câștiga alegerile locale. Vă doresc mult succes. Încă o dată la mulți ani tuturor celor care își sărbătoresc ziua onomastică mâine. La mulți ani!